Și te simți parte din sistem când îți dai seama că joci până la urmă un rol și vezi un părinte care ajunge la școală și îți dai seama că rolul acesta te și îndepărtează în același timp, da? Din diferite motive. Și ca profesor simți că uneori te îndepărtează rolul de profesor de cei pe care îi ai în față, pentru că ai niște instrumente, ai toate aceste metode care în general te îndepărtează, nu te apropie. Și simt că ies din sistem, de câte ori ieșim în curte, de câte ori facem un drum până la o expoziție, de câte ori ieșim puțin din setup-ul de școală, pentru că e un setup. Acum suntem într-un atelier la un liceu de artă, dar a devenit și acesta totuși un setup mai lejer decât în alte școli, evident că te poți mișca mai mult, poți să-ți schimbi locul, dar în general clasele, știți, sunt cu băncile cu catedra în față, e imposibil să nu aducă la pachet o distanță și atunci de câte ori reușim să ieșim din asta, adică din rolurile noastre, cumva, și asta mă ajută mult că, cum ziceam, am început, fac și proiecte prin Minitremu și de fiecare dată duc acea experiență și în școală și felul în care, nu știu, încerc să mă păstrez exact așa cum sunt și în școală, să nu intru într-un rol, chiar dacă sistemul e extrem de performativ până la urmă. De la festivitățile de început de an școlar până la final, de fapt e cum să zic, e destul de bine definit ce se face în școală și cum se face și toate lucrurile astea. Sunt cea mai fericită ca și pedagog. Asta o să tot zic, nu știu, tot îmi vine să spun că nu mă simt pedagog și chiar nu mă simt, adică e foarte greu să mă văd ca o profesoară în felul ăla în care știm că tu deții niște chestii și tu înveți pe cineva ceva, pentru că chiar nu e doar așa, că învățăm împreună foarte multe lucruri și îmi dau seama că cred că sunt super fericită când ceea ce facem în școală se intersectează cu viața, dar fără să folosesc așa, știi, chestia asta cu când se reflectă ceea ce facem în școală, în viață, că e destul de complicat să ne dăm seama și să evaluăm lucrurile astea sau ceea ce învățăm are o chestie imediată. Știm că e complicat, dar îmi dau seama că sunt super fericită când mă întâlnesc că am avut ocazia să mă intersectez cu elevi care, nu știu, avem o relație pe viață și cu care ne întâlnim în alte contexte și ne bucurăm să ne vedem și cumva îmi dau seama că cumva suntem prieteni și am fost tot timpul și nici ei nu m-au, cum să zic, privit ca o profesoară sau... Da, cred că alea sunt momentele alea fericite în care te întâlnești într-un context chiar profesional, să-i zicem, de la egal la egal sau... Nu că n-ar fi fost tot timpul așa, dar cumva vezi că toată întâlnirea noastră din școală s-a prelungit de fapt și în afară. Cred că aici aș putea să răspund și la întrebarea asta în care cum ajungi cum instrumentalizezi, parcă era una dintre întrebări, arta în așa fel încât să se reflecte în viața copiilor și cred că de fapt asta încerc să fac tot timpul, să aibă ei o voce, să vină cu preocupările lor, de fiecare dată încerc, cum ziceam, să ies din performativitatea rolurilor, adică să-mi dau seama că chiar învățăm împreună și e o învățare din asta activă și e multă muncă, adică aici vine și greutatea, pentru că vine la pachet cu multe chestii și emoționale, obvious, și în care trebuie să forțezi lucrurile. Nu e ușor să ieși din rol, adică cu cât, mai ales când lucrez cu liceeni, cu cât e mai... cum să zic, nu lucrez cu cei mici care încă nu s-au deformat atât de tare de sistem, evident că e tot mai greu să nu ai acele
poker faces, care nu știi dacă sunt acolo, sunt prezenți, ceea ce se discută e de interes pentru ei și atunci de fiecare dată e nevoie de multe discuții, mult dialog, deci folosesc cumva arta în care să își dea seama că de fapt e un limbaj care pot să și-l apropie într-un anumit fel în care să nu rămână formal. Acum ne aflăm într-un liceu de artă și îmi vine să zic asta, adică să nu rămânem la genul de discuții estetice, diagonala și elementele luxuriante versus sau anorganic versus organic și aproape nu zicem nimic, ci cumva mi se pare că e important să reușească să aibă o voce cumva și să poată să facă ceva în același timp, orice gest. Pentru că de cele mai multe ori sunt blocați. Sunt blocați la modul în care oare ce vor profesorii de la mine și încearcă să ghicească asta și să deliver ceea ce vor și să nu simtă că e vorba despre ei, deloc. Și cu asta încep, de fapt. Cum faci să simtă că este despre ei și că își petrec atât de mult timp în școală încât e fain să aibă voce și să facă lucruri pe care le fac cu toată pasiunea și să nu fie pasivi și doar să execute lucruri pe care le cer adulții, știi? Asta mă provoc. Nu reușesc să mă abțin de la chestia asta. Nu reușesc să păstrez o programă sau o planificare de dragul planificării, în sensul în care bifăm tot ca informații și nu mă interesează ce se întâmplă în jur, cum se simt, că sunt acolo, că poate informațiile sunt too much pentru unii, poate n-au nevoie de acele informații fix atunci, poate le amânăm și vorbim puțin despre altceva. Se întâmplă chestiile astea. La mine la oră ies discuții despre tot felul și atunci prin artă încercăm cumva să avem subiecte de discuții și măcar să mai scăpăm de prejudecăți, de exemplu. Deci e ora, cred că, cea mai provocatoare într-un anumit fel, dacă mă gândesc acum în perspectivă și fiind nu foarte mare presiune, fiindcă nu este materie gen examen, matematică, română și așa, îmi și permit să aduc foarte multe lucruri, subiecte care cumva să fie de interes. Și da, evident că totul e intersectat cu artă. Cum privim arta, de ce e un tip de artă, cum mai e folositoare arta în zilele noastre, dacă e folositoare, cum faci să răspundă unor anumite nevoi și să nu fie doar o planșă pe un 50 pe 70. Deci, cumva eu simt că toate lucrurile astea sunt necesare și să poată să-și găsească ei o voce și un sens la ceea ce fac. Să nu răspundă doar, cum să zic, tehnic și doar, cum să zic, să se tot pregătească pentru ceva ce la un moment dat e așa ca o promisiune, că poate la un moment dat vor fi și ei acolo, fiindcă dacă nu păstrezi un echilibru, riscă să se piardă sau să nu-și mai găsească identitatea. Știm cum e cu adolescenții care sunt în această perioadă, între pregătirea tehnică și vocea pe care o ai, că na, ai și tu ceva de zis, sau lucrurile tale personale, biografia ta, să nu-ți fie teamă să le aduci în spațiul școlii. Să nu fie o chestie detașată, ca și când te duci și lași la poartă toate interesele tale reale
și toate lucrurile despre care tu în momentul ăla simți o urgență, tu le lași la poartă și vorbim de multe preocupări, inclusiv încălzirea globală and so on, crize de toate felurile, inclusiv despre asta, da, nu doar lucrurile care, nu vreau să zic că sunt mărunte, că nu sunt mărunte deloc, nu doar lucrurile personale, ci tot felul de preocupări care sunt acute pentru ei și care sunt amânate în școală sau nediscutate. Și atunci, cumva, prin artă reușim să ajungem la ele, adică găsim materiale. La asta mi se pare că poate mai funcționează arta contemporană. E atât de rău la educație plastică încât cred că oricine poate să dea soluții. În primul rând, nu știu, scoți manualele la cei mici, nu au nevoie de manuale, nu au nevoie de modele. Cred că e important, de asemenea, să, nu știu, dacă sunt doamnele învățătoare, doamnele educatoare, cred că ar fi mai mult decât fericite să lucreze cu artiști, adică să vină artiști, nu știu, ai artiști în rezidență, ai artiști locali pe care îi implici în școală, nu doar cu activitate punctuală, sorry, ci poate implici pe tot parcursul anului, găsești soluții ca să-i remunerezi sau să fie așa, cum vine profesoara de engleză, poate să vină și cineva pe arte vizuale și puțin să, cel puțin la început, ca și sprijin, doar ca să detenționeze tot ceea ce învață, apropo, la școlile astea de pedagogie, unde totul este în șabloane, totul este în contururi, cerul e albastru, iarba e verde, copacul maro și dacă l-ai făcut albastru, e nasol, ceea ce blochează complet imaginația și ăsta e doar începutul. Și sunt unii care vin în clasa 5-a și spun că ei nu mai vor să deseneze, fiindcă au fost super stresați, adică sau vin cu idei preconcepute că nu știu să deseneze, ceea ce nu despre asta vorbim, în primul rând, nu despre cine știe să deseneze sau nu este educația plastică. Și cred că ar trebui mai multe materiale de sprijin pentru profesori învățători, adică nu cu imagini, poate să fie, nu știu, text. Am observat că sunt, nu știu, în Spania cel puțin sunt niște manuale foarte subțiri care pot fi schimbate imaginile în interior, că și asta e o chestie, cum fixezi tu într-un manual niște imagini și tot acolo rămân, adică tot Mona Lisa, tot Picasso, zici că nu sunt alți artiști și e și o responsabilitate mare să fixezi ceva când sunt atât de multe manifestări artistice și să nu se rezume că sună educație plastică și când zice educație plastică se referă la ceva care are legătură cu forma și știu că cel puțin în alte părți o educație artistică presupune foarte multe manifestări, adică de la dans la nu știu, educație prin film, la teatru forum, chiar de la vârste mici, unde chiar le dai voce, iarăși, nu știu, sunt mult mai diversificate artele. Deci nu există doar acest manual ca un fel de cultură generală în care iarăși reluăm anumiți artiști. Sunt genul de întrebări pe care le discutăm puțin la început, așa, ca să-mi dau seama. Întreb dacă știu, mai ales cu cât e mai specializat cum e la arte, dacă știu artiste, să numească măcar o artistă. Cumva ajungem la discuții de genul ăsta. Și aflu că da, peste tot, același Leonardo, Rafael, Michelangelo și e mai puțin sunt mai puțin familiar cu altă artă decât cea mainstream, cumva. Adică mainstream în sensul că super clasică și așa. De ce zic asta? Că mi se pare cumva important pentru tot ceea ce urmează să fac cu ei.
Asta este din cauza că predau pentru prima oară istoria artei și acum am reintrat în contact cu manualele și cu programa. Am avut o panică, da, că nu vrei să-i, cum să zic, să le iei foarte multe informații ce-mi imaginez eu că le au experții, apropo de John Berger și artă și experți care dețin ei cunoștințele, cumva panica asta m-a dus să cercetez și să-mi dau seama că stai puțin, că principiul ăsta că învățăm împreună sau eu cel puțin îmi reamintesc sau mi-accesez niște chestii împreună cu ei, ar trebui să fie valabil și să nu fie teamă de chestia asta și atunci le-am propus să facem un manual al nostru de istorie artei, care până am uitat prin manualul care există, evident textul, dreptunghiuri mici, multe cifre, milenii, ani, date și așa, valabile, că sunt ok, totul e în regulă și se prezintă și în context istoric și tot, dar cumva ca să învețe informații activ și să nu devină plictisitoare, ne facem manualele în care putem interveni și putem să găsim corespondente și în contemporan, adică la fiecare chestie putem să aducem ceva din ce e acum, sau o memă, sau să producem ceva legat de ce a fost atunci, cumva. Încă nu pot să dau niște exemple, am foarte puține, că am început să apară primele capitole, lucrăm așa pe capitole, când îmi dau seama că nu sunt obișnuiți decât cu referatele acelea Wikipedia, deci nici măcar ChatGPT să aibă un dialog, ci e doar pur și simplu Wikipedia, ce pot să am în față oricând, da? Atunci îmi dau seama că trebuie să începem cu pași mult mai mici, în care să le spun că trebuie să se dezobișnuiască de asta. Prefer un desen care să arată că a înțeles termenii și că cumva și, cum să zic, internalizează cumva ceea ce învață, internalizează, nu-i cuvântul potrivit, dar cumva să simți că ceea ce fac nu este o fișă, să mă mulțumească pe mine sau ce cred ei că trebuie să-mi livreze, ci mai degrabă să-și dea seama că e un fel de a învăța în direct, nu știu cum să zic, în care poți, nu știu, mai bine te focusezi pe o mică bucățică dacă pe tine te-a atras ceva de acolo. Și atunci toate astea puse împreună, fiindcă sunt, cum am zis, până în 30 în clasă, pot să dea dimensiunea unei manifestări artistice, unei perioade istorice și cred că și asta e frumusețea cumva. Și atunci ce fac e să îi învăț și pe ei cum să cerceteze, le spun inclusiv că și eu mă văd în jurul la un cerc mic și vorbesc cu alții despre asta, adică când am aflat că voi preda istoria artei, am sunat multă lume panicată să întreb cum abordează, cum fac specific pentru cei care fac arhitectură și așa. Și m-am trezit că am strâns niște materiale sau măcar încurajări sau altfel să caut chestiile și să-și găsească până la urmă și ei, cum să zic, contribuția. Da, le-a plăcut și lor și construi și pe echipe, le dau posibilitatea asta. De fapt prefer, doar că mi-am dat seama că la colectivele de clasa... La colectivele de clasa 9, din cauza că nici ei nu se cunosc foarte bine, funcționează mai greu, dar eu insist să fie minim 2, să nu se simtă câte unul copleșit și să-și facă singur chestia și să și interacționeze. Dar mi-am dat seama că la 10 foarte repede își fac echipe și vor. La 9, la un moment dat, n-am ținut neapărat la unele clase, deci nici nu vreau să forțez maxim lucrurile. Dacă cineva chiar a vrut să facă singur, pentru că pur și simplu, știți, vin din multe părți, nu se cunosc, și atunci până se știu, nu îndrăznesc din timiditate sau așa, sau din teamă, neapărat să se pună să lucreze împreună, știi? De multe ori vrei să ieși din cauza că școlile încă sunt cum sunt, îți dorești să ieși, să nu fii tot timpul în acea rutină, dar aia să fie, nu știu, o opțiune, că vrei să te miști și eu vreau să ies și de aici, la un moment dat, știi? Da, spațiul mental al școlii, de fapt. Da, e un spațiu dedicat învățării. L-aș vedea configurat cu ei, să nu fie presetate de adulți. Contează foarte mult learning environment, ca să revenim la mine. Sunt doar
2 camere și așa, dar am încercat să-l păstrăm un spațiu în care fiecare întâlnire cumva să se reflecte. Doar am făcut un setup în care, da, ok, zona mai formală, să zicem, în care e fain să stai la o masă cu lume, să vorbești, să consulți cărți, să studiezi, și partea care, să zicem, că e mai ludic așa sau în care se suprapun lucruri. Aici poate e mai setat, dar cam asta e, să poți să lași și orice urmă, știi? Pentru că te duci în școală și simți cumva că e definit tot, știi? Ori în liceele de artă sunt lucrări de acum nu știu câte generații pe pereți, cu unii care știau să deseneze foarte bine și au rămas acolo pentru că e așa un exemplu care te copleșește și e un model. E too much uneori, știi? Și din ce vorbesc, da, uneori ar vrea să fie mai puțin sau să-și poată lăsa cumva amprenta într-un fel.